Acest modul vă va oferi o perspectivă clară asupra beneficiilor oferite de către produsele de tratament al semințelor, referindu-se la bunele practici în depozitarea și întrebuințarea sigură a acestora. Natura ne oferă semințe pentru a cultiva terenul, dar uneori acestea au nevoie și de o mână de ajutor. Știința modernă o poate oferi. Semințele întâmpină probleme din momentul încolțirii și în timpul creșterii, iar multe din acestea limitează productivitatea plantei, randamentul, calitatea și performanța ei în general. Indiferent de tipul de cultură, producerea modernă de semințe a îmbunătățit potențialul plantelor de a oferi calități cheie cerute de cultivatorii moderni. Cu toate acestea, plantele se află sub o presiune constantă încă din momentul însămânțării. Natura pune multe piedici în calea seminței. Deși solul este sursa de hrană a plantei, el este și un mediu ostil acesteia. Insectele, dăunătorii și ciupercile îmbolnăvesc și periclitează viața tinerelor plante, încă înainte ca acestea să ajungă la maturitate. Fermierii investesc în culturile lor și au o singură șansă de a porni recolta de pe baze solide. O practică modernă este aceea de a oferi semințelor un înveliș protector cu produse de tratament. Acesta va proteja semințele de boli și de atacul dăunătorilor. Ca orice substanțe chimice, produsele de tratament al semințelor trebuie utilizate în mod corect și sigur pentru a proteja atât utilizatorul cât și mediul și pentru a obține recolte cât mai bune. În folosirea oricăror produse de tratament al semințelor se aplică anumite principii de bază. Acestea includ citirea etichetei, depozitarea sigură a produsului, întrebuințarea corectă a produsului, folosirea unui echipament personal de protecție adecvat. În primul rând, trebuie citite pe etichetă sau pe fișa de securitate a produsului toate informațiile despre mânuirea în siguranță a acestuia. Eticheta va oferi informații specifice asupra produsului, ce vor trebui să fie întotdeauna citite, înțelese și urmate întocmai. Produsele de tratament al semințelor trebuie să fie depozitate numai la loc sigur, accesibil numai personalului autorizat, departe de alimente și hrana animalelor. Spațiul trebuie să fie eficient luminat și ferit de temperaturile extreme. În zona de depozitare ar trebui să existe o instalație fixă sau portabilă de colectare a scurgerilor. Numit și bazin de retenție, el este destinat colectării scurgerilor sau vărsărilor accidentale. Orice scurgere sau vărsare trebuie să fie curățată imediat pentru a preveni contaminarea și periclitarea mediului. Deversările colectate din incintă trebuie să fie înlăturate numai de colectorii de deșeuri autorizați. Resturile de produse pentru tratamentul semințelor trebuie să fie stocate în ambalajele originale, etichetate, puse într-un spațiu uscat, ventilat, inaccesibil animalelor, copiilor sau persoanelor neautorizate. Citiți eticheta produsului pentru alte instrucțiuni speciale de depozitare. La containerele mari, de peste 1000 de litri, îndreptați ventilul spre perete pentru a minimiza riscul de scurgere în caz de deteriorare accidentală a ambalajului. Containerele trebuie marcate cel puțin cu semne de avertizare care să indice că se depozitează produse chimice și că fumatul este interzis. Alte marcaje pot fi necesare în funcție de cerințele locale și de proprietățile specifice ale produselor depozitate. De asemenea, mai puteți observa un nou tip de semn în marcajul roșu. Acesta a fost introdus ca parte a noului standard global de marcare și etichetare a produselor chimice. În plus, trebuie efectuată o evaluare de risc locală. Dacă alte produse pentru tratamentul semințelor sau produse chimice sunt depozitate împreună, este important să se asigure compatibilitatea depozitărilor. De exemplu, este în general acceptabilă stocarea unui produs clasat a fi periculos sau iritant alături de unul inflamabil. Depozitarea unui produs inflamabil alături de unul de tip toxic este în general contraindicată. În schimb, depozitarea unui oxidant alături de un produs periculos ori iritant
poate fi acceptabilă. Pentru mai multe informații și indicații, consultați fie fișa de siguranță sau sunați la oricare din distribuitorii produsului. Locurile de stocare a produselor de tratament al semințelor trebuie prevăzute cu echipamente de stingere a incendiilor și de reținerea scurgerilor accidentale. Asigurați-vă că știți să le folosiți. În caz de accident, ar fi prea târziu să mai învățați atunci. În plus, la fața locului trebuie să existe echipamente pentru dușuri de urgență și spălarea ochilor. Aceleași principii se aplică și atunci când produsele de tratament al semințelor sunt deplasate către o instalație fixă sau mobilă de tratare. Produsul trebuie să fie depozitat în loc sigur, departe de alimente și furaje. Trebuie să existe echipamente potrivite pentru stingerea incendiilor și echipamente pentru scurgeri accidentale. Trebuie să se pună la dispoziția personalului echipamente de protecție adecvate și să se respecte reglementările locale de transport. Așadar, pe scurt, trebuie consultată eticheta produsului de tratament al semințelor pentru cerințe specifice. Produsul trebuie să fie depozitat în loc sigur pentru protecție și securitate. Purtați întotdeauna echipamentul de protecție adecvat la folosirea produselor de tratament al semințelor. Este important să vă protejați propria persoană, mediul înconjurător și să respectați reglementările legale în vigoare. Vă mulțumim că ați urmărit acest film care arată cât de vulnerabile sunt semințele la începutul ciclului de creștere și cum sunt adesea supuse atacurilor în mediul extern. În urma acestui scurt film despre utilizarea și depozitarea în siguranță a produselor de tratament al semințelor, vă invităm la un mic test pentru a verifica dacă ați reținut mesajele cheie din acest film. Vă mulțumim!